Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Grio Garden, de fapt la primul episod de Grio Garden de pe acest canal. Dacă vă place seria și doriți episoade de genul, nu uitați să rupeți butonul acela de like, să vedeți efectiv cum să ziceam ce fac în perioada aceasta, am nevoie de susținerea voastră și pe canalul nostru secundar, că am văzut că n-au abonat, a plecat și nu mai avem 30 de abonați, avem 21 de abonați, deci vă rog eu foarte mult să vă abonați înapoi, că n-am mai postat de 3 săptămâni din motive că n-am mai avut ce content să mai fac, n-am mai avut nici update-uri pe Brawl Stars și așa mai departe și pe alte jocuri. N-am avut idei ca să mai fac, ca să fie clipuri destul de interesante. Astăzi ne vom juca Grio Garden și sper să vă placă foarte mult seria aceasta și da, ca alte discuții nu mai am. Bun, ca am zis și pe live-uri, că n-am mai făcut live-uri, că o să jucăm Roblox pe un episod și dacă văd că vă place Grio Garden o să facem live de Grio Garden. Deci dacă strângem peste 10 vizualizări la acest episod, următorul live va fi cu Grio Garden și vedem ceva. Și eu m-am jucat, mă joc cam de ieri Grio Garden, adică cum ar fi, eu m-am jucat acest joc de Grio de ieri. Și ce vedeți că n-am o grădină așa de mare, am 925.000 de dolari, de euro, din ce văd, da, că este lire. Ok, în fine, cam 925.000 de dolari. Și mi-am făcut așa un stand aici. Bă, nu e rău. Nu e rău deloc, am pus niște fructe, am avut și niște, cum să vă zic eu, niște mutații, ca să zic așa, în care acum fructele mele valorează mult mai mult decât am dat pe ele. Eu oricum n-am dat foarte mulți bani, adică pe niște de astea n-am dat o grămadă de bani, ca să zic așa, dar oricum Tomato a fost destul de scumpe din punctul meu de vedere. Tomato a fost destul de scump, mai pe și bambusul care a fost destul de scump la altele față. Oricum, am văzut că foarte multe persoane joacă Grio Garden și nu are sens să vă zic și voi despre ce vorba acest joculeț. Practic ești fermier, ca să zic așa mai, ca să vă zic mai pe scurt. Deci practic ești fermier. Deci dacă ești fermier, cum ar veni, tu scumperi niște fructe, după aia le plantezi aici la grădina ta și de acolo, după ce au crescut, poți să, cum ar veni, poți să le vinzi și îți iei bani pe ele și așa mai departe, poți să faci business cu lucrurile acestea. Dar oricum, eu trebuie să le cumpăr. Mutații se spawnează destul de rar, nu poți să cumperi mutațiile, ce știu eu, adică mutații se spawnează, ca să vă zic așa cum se spawnează aceste mutații. Cu aceste mutații voi puteți dați pe orice fruct. Sau nu, pe orice, da, chiar pe orice fruct, că pot să zic. Deci voi puteți să cu aceste mutații chiar pe orice fruct. Și dacă dați pe orice fruct și așa mai departe, puteți să, dacă un fruct costă, de exemplu, 50.000, voi puteți să faceți 100.000 acel fruct. Sau poate chiar și mai mult dacă vă cumpărați mai multe mutații, dacă aveți mai multe mutații. Dar asta se spawnează doar dacă este noapte și plouă. Deci dacă este plouă și este noapte, se spawnează aceste mutații, deci, dar e destul de rar. Cele mai scumpe mutații este de la 50 de milioane, ce știu, sau de la mai mult, oricum este peste milion. Se cheamă Prosmatic. Hai să mergem noi la stands și să vă arăt cât costă. Noi de aici putem să cumpărăm și noi de la Seed Shop se restează de fiecare de la 4 minute. Deci e destul de mișto din punctul meu de vedere. Bun. Cam astea sunt pe stock. La față sunt 3 bucăți de stoc de blueberry. Blueberry este destul de scump într-adevăr, doar că nu e chiar așa de bun. Din punctul meu de vedere să mai cumpărați blueberry. Ce puteți să vă cumpărați este tomato, care mai sunt dat 3 bucăți și este 800.000. Dar cel mai bun este pumping, dar nu mai este în stoc. Mai este Bumbo, care este el 4.000. Și astea se spawnează foarte greu, promasticurile. Și dacă aveți, nu o să se spawneze. Dar oricum noi să așteptăm acum încă 20 secunde. Asta carrot este doar 10 dolari și este cel mai ieftin din acest joc. Voi îl plantați și așa mai departe, dar nu se merită, vă să vă studiați bani bine, că pentru prima oară trebuie să plantați și după aia, după ce ați plantat, îl vindeți și așa mai departe, pe cumpărația și faceți mult mai mulți bani. Ok, s-a schimbat shop-ul, hai să vedem ce mai este pe stoc.
Sunt 19 bucăți la carot. Ok, a apărut orange-ul. În ce vedem? Ok, a apărut și asta legendare, a apărut de pumpkin-ul, este cât o singură bucată, dar nici pumpkin-ul nu e foarte, foarte bun. Cel bun ar fi cactusul, dragon fructul, cam este mythical dragon fruct. Și pe aici n-a apărut nici măcar unul. Astea promismatic-uri se spawnează foarte, foarte, foarte greu. O să mai cumpărăm un tomato. Voi, dacă nu aveți bănuți așa, voi puteți să cumpărați și cu Robux, puteți să dați și gift. Deci e foarte mișto, adică la momentul de față. Bun, noi o să dăm 800 de dolari. O să cumpărăm acest tomato, că a fost decât o singură bucată, că tomato sunt roșiile. Și avem și orange talp, care habar n-am ce acesta și sunt 22 de bucăți de astea în common. Deci pe mine interesează să fie... Pe mine ce mă interesează foarte mult este să fie legendar, mythical, promaznic sau chiar rar. Astea sunt cam cele mai bune fructe din joc și care chiar se merită să le luați. Și într-adevăr sunt și scumpe, dar din punctul meu de vedere chiar este destul de ok, adică... Na. Oricum, dacă vă place seria, vă rog eu foarte mult să dați acolo pe like, să strângeți și în acest episod de Video Garden peste suma de 10 de cam atât la început episodul și 2 like-uri. Dacă faceți peste 2 like-uri, o să mai refacem o nouă serie. Adică o să facem un nou videoclip, super interesant, zic eu, în care, să vă zic așa, ce o să fie vorba în nou videoclip, o să dau numai gifturi, adică, dau gifturi, poate o să dau gift de toți banii sau nu știu, deci dacă vă place seria aceasta, deci oricum, în fine. Hai să vedem de unde să plantăm aceste tomato. Avem și pumpkin-ul, care mi-a păsat de ieri, că am văzut că pumpkin-ul se vede, se vinde foarte, foarte repede și eu de destul de bun. Și aș vrea să dau gift la cineva. Deci cine intră, o să dau gift, este un ăsta legendar, care costă cât e 3000, dacă nu mă înșel eu, oricum, dar cine intră acum pe server o să aibă gift din partea mea. La setter, nu aici. Cred că l-am plantat. Nu cred. Hai că... Ok, deci astea sunt 4 kg. Hai că nu l-am plantat, e ok. Ba, de fapt, ba da. Ok. Noi putem să le colectăm și să mai facem alți bani. Astea sunt niște tomato. Dați aici pe colect. Bine, de obicei nu mă joc pe telefon, mă joc pe consolă, dar acum că facem episod să mă joc mai de pe telefon. Așa ne să mergem aici și astea mob sunt, cum să vă zic eu, alea mob erau, cum se mai cheamă? Hai să vedem, mutațiile, mutation. Și ne să vedem pe I want to mill inventory, dar noi să dăm pe altele să vedem cât ați valora, să vedem că chiar se metă. How much hurting. Se pare că nu spune cât ar fi valorat, dar bine, noi să dăm așa. Urma inventory 440.000 și a făcut 1.300.000 de dolari sau de lire sau de euro, ce-o fi. Dar oricum noi am făcut. Deci vreau să mă duc la cineva să vând aceste tomato. Vreau să dau un gift, să vedem că el va accepta. Dăm talc. De vedem ce este stoc. Și avem stoc orange tapul. Tomato, din ce vedem, nu mai este în stoc. Deci la momentul de față tomato nu mai este deloc în stoc. Carrotul. Deci mai e pumpkin-ul. Uite, o să dăm așa, o să dăm efectiv gift. La astea 3 persoane vreau să dau gift de 3000. Să vedem cine va lua. O să-i dau. O să aleg redă pe bună. Uite, sper un... Oh my god, deci ca să dau gift mă costă 18 lei. Bro, insane, de ce mă costă bani? De ce mă costă bani ca să dau gift? Da, mă, deci nu merge să dau gift la oricine, what? Adică să dau gift așa, că trebuie să dai pe loc. Sau cum dau gift? Vreau să merg să dau gift la cineva. Sau trebuie să-l cumpăr eu, vedem cum e tomato. Da, în final să plantăm acest tomato. Bun.
O să plantez la fel tot aici. Marton tomato. De 0,67 de grame. Nu, să nu confunați că este kilograme, este grame. Dacă depășește de 0 este kilogram. Deci avem de 0,68 de grame în acest tomato, da. Pe mai trebuie doar ca să plantez acest tomato, o să plantăm direct așa. Bun. De ce nu merge? What the help? Ah, sunt și bun. Am dat acest lopată. Da, pe telefon nu prea mă pricep să văd cum se... Până cum am făcut recoș de bănuți. Avem din nou niște tomato. Bambusul e... Dacă să-l colectați, să zic că chiar se merge să colectați acest bambus. Apăsați și le colectați. Și vă faceți rost de azi bani. Mergeți chiar aici, dar bine, bambusul nu prea se merge să-l vindeți. Că vindeți destul de rar. Și intrăm așa, I want my inventory și mai faceți încă peste 500.000 și am vândut cam tot. Și am de aproape chiar 2 milioane de dolari. În fine. Hai să receți stoc și câte minute mai avem până se va schimba din nou stoc. Avem încă 3 minute jumate. Deci, ce putem face noi acum la momentul de față? Vedem ce mai este stoc. O să cumpărăm din nou niște bambus. Este 4 și avem 18 bucăți. Vedem așa. Cumpărăm defectiv de toți banii. Am cumpărat, avem 1.800.000. Am cumpărat bambusul, că ăsta se vinde cel mai repede și dacă l-am prins pe shop total, de ce să nu-l cumpăr? Mamă, și este 100 de Robux. Bă, deci Mythicalul se spawnează foarte greu. Și să mai zic de dive, de divine. Că și aceea se spawnează o grămadă de greu. La fel ca Prosmaticul. Prosmaticul acesta este prismatic, mă scuzați pe mine. Prismatic se vinde, adică apare pe shop foaie de o dată foarte rar. Deci e unul cam cel mai rar care apare pe shop la momentul actual. Nu știu că nici eu nu prea am învățat așa de multe despre jocul acesta din ce am văzut și pe la YouTuber și m-am bă, dacă am văzut că se fac content din asta, hai să fac și eu. Poate prinde, că n-aș vrea să mă risc pe canalul principal, că așa a făcut un episod de Squid Game. S-a strâns nici 20 vizualizări în 24 de ore și cred că o să șterg clipul. Habar n-am dacă e. Deci asta să fie clar, nu o să mai postez Roblox, nu o să mai fac nimic pe contul meu principal, că nu fac efectiv vizualizări. Bro, nu am cumpărat? What? Bă, vere. Bro. Bă, voi ați văzut că mi l-a luat? What? Bă. Deci am cumpărat ăla, am dat 400.000 și efectiv mi-a dispărut aici. Trebuie să-l plantez și eu frumos. Și mi-a dispărut. Și cactusul e unul care l-am mai avut. Bă, n-ai mă cum. Apple-ul și așa este destul de bun că este măr. Pumpkin-ul care nu mai este stoc. Bă, ce jepați. Sincer. N-ai mă cum, de ce mi l-a luat? Bun, oricum, să zic că se va spawna din nou ca să-l cumpăr. Deci, am dat, cred că peste 40.000, 50.000 de dolari, cred că am dat și mai mult. Cred că am dat mai mult de 100.000 și efectiv mi-a dispărut. Oricum, ăsta mai aștept acum să ce apare pe stoc ca să plantăm. Și oricum, cât este ora când filmează acest clip, este 9:44. Deci am început preva pe la 9:30 clipul ăsta, deci preva la 9:30 l-am început eu. Ca să fie clar, clipul acesta să apară la 10:30, 10:30 la ora 11 pe YouTube. Adică normal, dar să apară în formă de premieră, deci vă rog eu foarte mult să dați pe premieră. Să dați de acolo, să dați de acolo pe full screen, să dați de acolo un like, că mă ajut pe nor de mult. Hai să ce apare pe shop. Să iasă din nou shop pentru a doua oară. Avem tomato-uri din nou.
Și astea, adică carotul și acestea se spawnează de fiecare dată, adică apare de fiecare dată. Aici deja n-a ce să apare. Bambusul nu mai este. Că, da, mi-l-am dat după cont. Adică mi-l-am dat după aici. Nici cornul, nu, acest corn nu este, da, habar n-am ce este. Deci, efectiv, nu am ce să cumpăr. Blueberry nu se mete, sunt la 5 bucăți, este în common blueberry, strawberry și carot. Aici, eu mă uit de măsără de fiecare dată, dar nu pare. Așa că Gland Bitcoin Seed este cel mai rar ca să apară. Este prismatic, la fel este foarte, foarte rar. Oricum, cam asta este și episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să rupeți butonul ăla de like, să mergeți efectiv că mă susțineți prin ceea ce fac. Și 10 like, 10 vizualizări și peste 2 like-uri la acest episod pentru următorul videoclip de Grio Garden. Toate cele bune, să ajungem în continuare. La revedere, pa, pa! Va fi și videoclip și live. Deci dacă facem peste 10 vizualizări, o să facem și live și să facem și episodul cu numărul 2 de Grio Garden. Pa, pa!